Salut! Astăzi o să vă arăt cum putem schimba limba la Windows-urile de la Professional în jos. Pentru că la Ultimate se poate schimba din Automatic Updates. Prima dată trebuie să știm? Trebuie să știm de care sistem de operare avem, pe 32 de biți sau pe 64 de biți. Eu am unul acum pe 32 de biți și trebuie să și după cum vedeți am Windows 7 Starter. Și asta trebuie să ținem minte, că este Windows pe 32 de biți. Acum mergem pe Google și scriem intrăm pe primul site și aici căutăm Language Packs pentru Windows pe 32 de biți. Așa. Acum căutăm, l-am deja în engleză, o să iau română. Îl salvăm pe desktop. Save. Acum trebuie să luăm visualizator. La download. Save desktop. Să vedem, s-a descărcat și pe. Acum dăm close. Ținem și aici, nu mai avem nevoie. Pornim visualizatorul. Run. Acum. Vedeți, am doar engleză. Acum da add language. Căutăm pe cum le-am descărcat pe desktop. Și dăm open. Converting file. O să verifice și acum avem română și trebuie să dăm doar install language. Dăm install language și așteptăm. Operația asta o să dureze destul de mult, pentru că sunt într-un sistem virtual, o să dureze și mai mult pentru mine. Dar pentru voi poate nu durează atât, durează mai puțin. O să pun o pauză și ne reîntâlnim când se termină de încărcat. Și încă ceva, am uitat să vă spun. Când verificăm aici, click dreapta și Properties for My Computer, trebuie să știm dacă avem Service Pack 1 sau nu avem Service Pack deloc. Pentru că sunt mai multe pack-uri de limbă. După cum vedeți aici, sunt pentru Service Pack 1 și pentru simplu, fără Service Pack, Windows 7 simplu. Eu am luat aici, dar am uitat să vă menționez. După ce se termină bara de progres, o să revin. Așa, am revenit. După cum vedeți, gata, s-a instalat, done. Și dacă vrem să facem, dăm yes. Dacă vrem să fie limba principală, să fie asta. Dăm yes și trebuie să restartăm sistemul. O să-l restartez și eu acum. Exit. Ne spune că sistemul se va restarta și trebuie să avem tot. Bineînțeles, nu avem nimic deocamdată pornit și dăm yes. Se va restarta. Și o să vedeți imediat când pornește că deja s-a schimbat limba, interfața.
După cum vedeți, deja s-a schimbat, a spus bun venit în locul lui welcome și avem computer, coș de reciclare, prospătare, vizualizare, rezoluție ecran. Acum este în toate programele, documente, imagini, muzică, jocuri, computer. S-a schimbat. Disc local. Cam asta a fost pentru astăzi. La revedere!